Dumnezeu dă omului, dar după sufletul lui. De-aia Dumnezeu mi-a dat, că pe toți am ajutat, că pe toți am ajutat. Fii cu toții să le dau, a uitat când mă râdeau. Ca în sărăcia mea am dat la toată lumea, le-am dat mâncarea din gură, trece strada și mă jură. Dar acum nu vine să mă întrebe ce-i cu mine. Dar acum că s-a ajuns, merge cu nasul pe sus. Stați cu misle bunilor, că eu sunt nemuritor, nemuritor. Stau în pătrățica mea, la treabă cu nimenea, îmi vădă familia mea. Copiii mei, norocoșii mei, băiatul meu, să-mi țină Dumnezeu. Copiii mei, familia mea, regina mea, asta-i Beatrița mea. Trăiască familia voastră! Doamne, ajută să-ți dea Dumnezeu sănătate!